ai grijă să nu faci greșeala asta. Deci, avem un vector de 5 elemente, n egal cu 5, for de la 1 la n și citim vectorul. Crezi că e ok codul? Nu e ok. Pentru că deși spunem că vectorul are 5 elemente, de fapt pozițiile se numără de la 0. Ceea ce înseamnă că ultima poziție ok este 4. Totuși, dacă ai luat codul ăsta și îl ai vedea că ți-ar merge cel mai probabil. Dar faza e că nu e obligatoriu să-ți meargă. Adică, când încerci să accesezi poziția 5, care e invalidă, că am spus ultima e 4, ce se întâmplă e că tu practic încerci să accesezi o zonă de memorie care e cu o poziție mai la dreapta decât programul ți-a alocat. Și poziția aia depinde dacă e liberă. Dacă e liberă, ceea ce cel mai probabil este, e ok și tot o să meargă. Dar dacă e folosită de alt program, nu mai merge. Deci, soluția e doar să faci chestia asta. Doar să pui cu 1 mai mult. E atât de simplu. Și neapărat să faci chestia asta la teste sau la BAC pentru că te depunctează. Și ea iurea să pierzi puncte la BAC pentru o prostie din asta, că nu pui 1 mai mult, știi? Sau alternativ, ce mai poți să faci e să folosești indexare de la 0. Dar, sincer, nu recomand deloc să faci chestia asta, pentru că, cel puțin pentru toate problemele de pe PBInfo, ele sunt gândite ca tu să indexezi de la 1. De exemplu, sunt multe probleme unde o să-ți spună că ai un vector și spune-mi suma elementelor de pe poziția 3 până pe poziția 7, să spunem. Și ei se referă la poziția 3 ca poziția 3 numărând de la 1. Tu dacă o să numeri de la 0, nu o să mai meargă. Așa că cel mai bine e să faci chestia asta. Deci, concluzia e, fă mereu vectorul cu 1 mai mare decât îți cere. Ne auzim.